Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Băiatul acesta, acum 26 de ani, visa să călătorească și să muncească în Occident, pentru că în România era sărăcie lucie. A avut noroc de prieteni buni în Suedia, care i-au trimis invitație peste invitație și astfel acest băiat a călătorit liber în Europa în perioada 1999-2002. A ajuns până în Portugalia, unde a muncit din greu pentru a strânge ceva, pentru a începe o afacere în România. Ca să obțină o viză, un permis de călătorie, băiatul acesta făcea drumuri lungi de la Oradea până la ambasada Suediei, de la București sau de la Budapesta, ca să depună acte și să dea interviu în sediul ambasadei. De multe ori, întrebările și parcursul către o viză nu erau decât costisitoare, ci și umilitoare. Erau niște întrebări destul de nasoale, mă simțeam ca un babuin care urma să fie pus în libertate și se lua pulsul ultimelor idei pentru a nu face nasoale. Nu regret nicio secundă că am plecat să văd o altă lume. Această experiență m-a făcut antreprenorul, omul cu spirit civic, încă cu inițiativă de astăzi. Dar cei care v-ați născut în libertate, să știți că nu a fost întotdeauna așa. Înainte, oamenii din România, și asta este valabil și pentru oamenii din Republica Moldova, acești oameni se chinuiau să obțină o viză pentru a călători în Occident. Cu munca era mult mai greu. De obicei, dacă aveai noroc, te angaja cineva la negru, sezonier, pe bani mult mai puțin decât un job calificat. Oricum câștigam de 10 ori mai mult decât în România la acea vreme. Astăzi, oricine din România sau din Republica Moldova poate călători liber, fără vize și poate munci în Europa în funcție de calificarea sa. De ce vă spun asta? Pentru că după 2002, Uniunea Europeană a scos vizele pentru România și am putut călători cu toții liber, iar Moldova a avut această șansă mult mai târziu, după invazia Rusiei din 2022 sau poate puțin mai devreme. Corectați-mă dacă greșesc, așadar după aproape 20 de ani. Mulți moldoveni au primit cetățenia română pentru a avea acces la libertate, inclusiv contracandidatul Maia Sandu, domnul Alexander Stoianoglu. Pentru că văd că multă lume este tentată să uite istoria, ce am fost și ce am ajuns astăzi, am fost niște oameni care în anii 90, încă trăiam precum într-un lagăr, la care occidentalii se uitau cu mirare și de multe ori cu îngrijorare. Comunismul adus de către Rusia a făcut foarte, foarte mult rău României, cât și Moldovei. De la aderarea României la Uniunea Europeană, în 2007, România a făcut niște pași gigantici pe care unii se fac că nu-i văd. Așadar, fraților, nu am fost întotdeauna liberi și prosperi. Tinerilor care au astăzi tentația de a derapa către extrema dreaptă sau către extrema stângă, le transmit să nu o facă. Pentru că libertatea și prosperitatea, democrația, nu sunt lucruri câștigate definitiv. Ele trebuie apărate zi de zi, dar mai ales odată la 4 ani. Duminica aceasta au loc alegeri în Republica Moldova. Dacă aș fi cetățean moldovean, cu toate greutățile și tranziția care uneori costă, aș vota continuarea parcursului european, aș vota Maia Sandu. La începutul săptămânii viitoare au loc alegeri în Statele Unite ale Americii. Dacă Trump iese președinte, iar noi în țară dăm o majoritate socialiștilor și extremiștilor, ne putem din nou situa în negura istoriei, în gulagul pe care Rusia ni-l pregătește încet, dar sigur. Așadar, nu uitați să votați. Nu uitați să votați pentru ca istoria să nu se repete. Pentru că istoria tinde să se repete atunci când oamenii dispuși să-și o amintească sunt mult mai puțini decât cei tentați să o uite.